save tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone, save tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. There's a log on the fire, and it burns like me for you. Tomorrow comes with one desire. O nouă săptămână și întâlnirea mult așteptată. Sunt Flavia Apostol și vreau să fiți alături de mine în următoarele 2 ore. Nu mă dezamăgiți, nu-i așa? Ediția numărul 10, Woman TV by Flavia Apostol. Fiecare întâlnire cu voi este o mare bucurie pentru mine și abia aștept să treacă timpul mai repede ca să ne vedem din nou. V-am pregătit și astăzi o ediție cu momente frumoase și speciale. Data trecută, când am avut invitați numai căței, am avut parte de consecințe. Mi-au sărit în cap toți iubitorii de pisici. Mi-au zis că fac discriminare, că nu este posibil așa ceva. Prin urmare, astăzi fac mea culpa și îndrept situația. O să vină cele mai sofisticate, cele mai cochete, cele mai frumoase pisicuțe și o să concurăm chiar și pe ducesa din pisicile aristocrate. Pot să vă fac o mărturisire? Mi-aș fi dorit tare mult să l-am invitat pe Sylvester the Cat. Dar, din păcate, nu am mai vrut să-mi fie astăzi alături. Dar am îndreptat eu situația și de această dată. Am vorbit cu Lewis Carroll și mi-a spus că Cheshire o să vină în emisiune. Da, pisica din Alice în Țara Minunilor ne vizitează astăzi la Woman TV. De asemenea, vreau să luptăm astăzi împreună împotriva fricii. Nu vreau să mai aud cuvântul teamă. Dostoevski spunea că teama este blestemul omului și cred cu tărie în această idee. De ce să trăiesc eu cu frică, cu teamă de ce se poate întâmpla? Da, de acord, este posibil, dar atenție, nu obligatoriu. Nimic nu este cu titlu de garanție în această viață, nici măcar o relație de cuplu. Nu doresc să țin pe nimeni încorsetat alături de mine. Lesa lui Azorel trebuie să rămână lui Azorel și nu trebuie împrumutată partenerului de cuplu. Dacă vrea să plece, îi deschid ușa larg și îl poftesc să aibă un viitor fericit. Dacă vrea să rămână alături de mine, atunci îi iau mâna și împreună punem lacăt la ușă. Cu forța nu se poate face absolut nimic. Sper că toate momentele din această emisiune o să vă dea de gândit și sper să punem în aplicare toate aceste sfaturi. Trecutul nu poate fi șters cu buretele, pentru că el are un rol fundamental pentru noi, pentru cei de astăzi. Nu putem să-l uităm pe Humphrey Bogart în Casablanca când spunea "We'll always have Paris". Prin urmare, ștergem temerile, înlăturăm frica, panica, dezorientarea și trăim prezentul. Iar prezentul este la Woman TV. Hit the road, Jack, and don't you come back. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more. Orice reținere izvorâtă din lipsa temerității poate fi pusă la pământ, poate fi învinsă. Primul pas este să conștientizezi care este cel mai negru scenariu, ce se poate întâmpla în cel mai rău caz.
După ce ai conștientizat, trebuie să-ți asumi și să te bucuri de prezent, de ceea ce se întâmplă acum, de ceea ce este cert, nu de ceea ce este posibil să se întâmple. Este ca într-un algoritm fals pozitiv, dacă vreți. Dacă îți zice că este fals, sigur e fals. Dacă îți spune că este adevărat, poate fi și fals. Eu zic că cel mai bine ar fi să trăim în certitudine decât în ceea ce se poate întâmpla. Despre capcane și obstacole discutăm și nu facem referire la capcanele pentru șoareci, pentru că, așa cum știți, avem pisici invitate astăzi în emisiune. Alături de mine este life coach Răzvan Costea. Bun găsit la Woman TV! Bine v-am găsit! Mulțumesc tare mult pentru prezență! Și eu vă mulțumesc! Haideți să vedem cam care ar fi cele mai semnificative obstacole care ne înfrânează evoluția. Toate obstacolele, până la urmă, provin dintr-o singură sursă. Acea sursă este frica. Și de unde vine frica? Frica vine din faptul că gândim prea mult niște lucruri pe care n-ar trebui să le gândim așa de mult. Mai precis, să zicem că vrem să facem un pas în direcția în care ne-o dorim. Și intuiția ne zice să facem pasul direct. Da. În momentul ăla ar trebui pur și simplu să facem pasul, numai că începem să facem scenarii în jurul a ceea ce s-ar putea întâmpla. Construim situații posibile. Exact. Și dacă au o nuanță negativă, nu mai facem nimic. Da, și se dovedește că scenariile astea au foarte multe nuanțe negative și foarte puține nuanțe pozitive. Și tocmai de asta începem să găsim tot felul de obstacole care ne-ar opri să facem lucrul ăsta. Prin urmare, trag eu concluzia și am să te rog să mă corectez dacă sunt cumva în eroare. Noi suntem principalul factor care ne sabotăm. Exact, ne autosabotăm. Ne autosabotăm. Ce facem pentru a nu ajunge într-o astfel de situație? Cum înlăturăm această frică, această teamă? În mod ideal, atunci când când intuiția ne spune să facem un pas în direcția pe care ne-o dorim, ar trebui pur și simplu să facem pasul ăla fără să gândim. Ideal ar fi deloc posibile scenarii. E riscant ceea ce îmi spui acum, pentru că dacă nu gândesc, ar putea să acționez greșit, nu? Exact asta zice rațiunea. Că vorbeam de intuiție versus rațiune. Rațiunea face întotdeauna scenarii care descurajează. Și faptul că se poate găsi o latură negativă asupra acțiunii pe care urmează să o întreprindem, este pur și simplu vocea rațiunii, care încearcă să găsească tot felul de scenarii să ne descurajeze. Ia hârtia cu pixul, creionează toate situațiile și până la urmă stai acasă și nu mai fă nimic. Exact, până la urmă exact așa se întâmplă, pentru că apar tot felul din ce în ce mai multe motive pentru care să nu facem pasul ăsta. Să zicem că ne schimbăm jobul, dispare pur și simplu siguranța. Dacă vrem să, eu știu, deschidem o nouă afacere, dacă nu o să meargă afacerea respectivă, dacă o să dau faliment, dacă o să-mi pierd casa, dacă o să ajung pe străzi și așa mai departe. Și la fel și cu relațiile. Exact aceeași situație și cu relațiile. Dacă persoana cu care am stat 10 ani de zile e de fapt persoana potrivită pentru mine. Dacă persoana următoare nu o să-mi ofere ce mi-a oferit persoana cu care am fost în relația de 10 ani de zile și așa mai departe. Este o idee foarte întâlnită și am văzut-o și pe forumuri, pentru că am face documentarea pentru emisiune, accesez destul de multe forumuri pe probleme de relații și am văzut deseori această situație. Am stat într-o relație o perioadă bună de timp, cum să-i dau cu piciorul, cum să renunț la acea relație ca să intru în alta în care nu știu ce mă așteaptă sau dacă nu mai găsesc pe cineva. Exact. Ce fac într-o astfel de situație când poate trebuie să mă mărit cu respectivul, că deja bat clopotele de nuntă, dar sufletul meu este împărțit. Nu prea sunt sigură 100% că este cea mai bună alegere pentru mine. Noi ca oameni, nu prea, acum o să spun probabil un lucru care o să facă mulți oameni să dea cu pietre în mine. Nu sunt de părere că noi avem un suflet pereche. Eu sunt convins că suntem propriul suflet pereche.
Și oamenii care intră în viața noastră ne satisfac anumite nevoi pe care le avem. Unii ne oferă siguranță, alții ne oferă diversitate, alții ne oferă conexiune și așa mai departe. Ideal ar fi ca persoana cu care suntem să ne ofere toate, să ne satisfacă toate nevoile astea, numai că nu se întâmplă lucrul ăsta. Și Sau în puține cazuri. Sau în puține cazuri, da. Și în condițiile în care nu ne satisface persoana cu care suntem nevoile astea, încercăm să ne satisfacem în alte situații, în alte contexte, cu alte persoane, eventual. Și uite, așa ajunge și la infidelitate. Exact. Ca să avem acel total. Da. Ce înseamnă până la urmă a fi liber? Pentru că am vorbit de frică și am impresia că frica ne cam încorsetează. Hai să mergem la polul celălalt. Cum am definit această libertate? Libertatea este definită de fiecare în parte în mod diferit. Pentru mine înseamnă ceva, pentru tine înseamnă altceva. Pentru mine libertatea poate să însemne să ies în oraș să mănânc o înghețată. Pentru tine libertatea poate să însemne să ieși dintr-o căsnicie de 25 de ani în care te simți încorsetată și nu te simți liberă. Are o grămadă valențe libertatea asta și în funcție de ce înseamnă libertatea pentru fiecare dintre noi, în concluzie libertatea înseamnă ceva diferit pentru fiecare dintre noi și nu există o definiție generală a ei. Acum, o altă situație, pentru că deja am început să vorbim despre relațiile de cuplu, este aceea în care unul dintre parteneri simte că nu mai poate respira fără celălalt. Și are o teamă foarte mare de singurătate. De unde apare această teamă de singurătate? Teama de singurătate apare de cele mai multe ori dintr-o experiență din copilărie sau pur și simplu din interiorul persoanei respective. Poate să fie o informație transmisă prin ADN de la părinți. Unul dintre părinți a simțit senzația de singurătate toată viața lui și a transmis-o prin ADN, prin informație celulară a copilului său. Dar vorbeai despre faptul că nu poți să respiri fără persoana respectivă. Aici aș vrea să vorbesc un pic despre diferențele dintre iubire și atașament. Sunt două lucruri complet diferite, nu foarte multe persoane știu diferențele dintre ele. Nu cred că îl știu nici la nivel ideatic și nici la nivel practic. Haideți să încercăm această definiție. Exact. Iubirea și atașamentul, dacă aș putea face o analogie între ele, ar fi aceea două ciuperci complet identice, numai că una este otrăvitoare, una este comestibilă. Sunt un pic diferite, sunt două energii diferite. Iubirea este o energie care oferă. Simți nevoia să-i oferi persoanei de lângă tine fără să aștepți nimic în schimb. Ce frumos! Vrei ca ea să fie fericită în absolut orice fel de situație și vrei să o ajuți să fie fericită. Atașamentul are o energie care ia. Când ești atașat de o persoană, ești gelos, ești posesiv, vrei să absorbi energia persoanei respective, atentezi la timpul persoanei respective, te agăți sub toate formele de el și, într-adevăr, cum ai zis tu, simți că nu poți să respiri fără el, pentru că depinzi de el. Și într-o asemenea situație, când îmi dau seama că am un atașament, că nu este iubire și vreau doar să iau de la el ca să mă hrănesc pe mine, ce am eu de făcut în acea situație? Păi, în primul rând, e necesar să realizezi că ești atașat. Am observat că multe persoane, chiar dacă primesc informația, nu o înțeleg cum trebuie și continuă în aceeași linie de acțiune. Practic, dacă vrei să schimbi ceva, când ai realizat că ești atașat, important e să faci o pauză, tragi aer în piept și să te centrezi în interiorul tău, să te concentrezi asupra ta și să vezi că energia și tot ce ai nevoie vine din interior. Nu ai nevoie de energia celuilalt. Bun, dar pentru asta trebuie să am oarecare liniște. Eu sunt agitată când simt că nu am respirație, nu am oxigen fără cel de lângă mine. Eu deja nu mai pot să gândesc lucid. Sunt poate într-un moment de despărțire. Cum gestionez acel moment când eu simt că, iată, nu mai, viața mea se termină aici. Ce fac? Mă împac în acel moment și încerc să-mi adun arme ca să pot să fac față unei despărțiri viitoare? Sau acționez fix în acel punct? Există o vorbă. În ochiul uraganului este liniște. Ideal ar fi ca în momentul în care simți senzațiile alea de frică, de neliniște, să stai acolo în ele. Să stai acolo și să simți tot ce trebuie simțit în loc să fugi. Păi simt că explodez.
Exact, dar numai că nu o să explodezi. Asta e vestea bună. Există un paroxism, totuși. Ating paroxismul și după aceea ce fac? Mă calmez? Da, asta este finalitatea. La un moment dat te calmezi. Cunosc o persoană care, după o relație de lungă durată, simțind durerea și singurătatea și toate senzațiile alea care derivă din lipsa partenerului, a reușit să treacă de o relație de mai mult de o decadă în 2 zile. Iauzi! În condițiile în care alte persoane pe care le cunosc nu reușesc să treacă ani de zile peste o relație trecută. Deci o despărțire poate fi vindecată în 2 zile, dar poate fi vindecată și în ani buni. Poate fi vindecată în funcție de cum îți dorești să fie vindecată. Dacă îți dorești să fie vindecată sau îți dorești în continuare să fii cu persoana respectivă. Am înțeles. Să te agăți de ea. Am înțeles. În momentul în care simt că mă cuprinde teama, care este primul lucru pe care l-am de făcut? Să stai acolo. Să mă las cuprins de teamă. Exact, exact. Să simți teama aia, să te uiți practic în ochii ei și să îi zici să treacă prin tine și să manifeste, să vezi ce o să fie dincolo de ea. Îi zic angar și o provoc la duel. Ceva de genul, pentru că practic este ca o perdea de fum. Nu știi ce e în spatele ei și tocmai de asta ți-e teamă. Odată ce treci prin ea, îți dai seama că nu e nimic dincolo de ea. Îți mulțumesc tare mult pentru prezența la Oman TV și sper să mai discutăm și în viitor asemenea subiecte, pentru că teama trebuie anihilată și orice alt obstacol care ne înlătură de la drumul succesului. Îți mulțumesc tare mult! Și eu.